colaborare în premieră. Culiță Sterp și Prințesa de Aur au lansat împreună piesa Fetele mă vor. Loredana Anghelache, cunoscută drept Prințesa de Aur, a dispărut o perioadă de timp din lumina reflectoarelor, iar acum ne surprinde cu o colaborare neașteptată. Îndrăgita cântăreață de manele a făcut echipă cu Culiță Sterp, lansând împreună piesa Fetele mă vor. În doar câteva ore de la lansare, melodia a adunat peste 70.000 de vizualizări pe YouTube, iar refrenul a devenit viral pe TikTok. Fanii celor doi interpreți sunt foarte entuziasmați de colaborarea lor și i-au copălșit cu mesaje de apreciere. Wow, Prințesa de Aur, una dintre cele mai bune voci ale României, wow, s-a întors prințesa. O voce specială, Costi Ioniță, o legendă. Doar el poate găsi combinația perfectă între cântăreți, felicitări Culiță, încă o melodie superbă pentru noi, sunt doar câteva reacții. În ultimii ani, Loredana Anghelache și-a dedicat tot timpul creșterii și educației băiatului ei, Mario, în vârstă de 7 ani. Băiețelul meu este fanul meu numărul 1. Chiar se filmează și cântă, îl mai prind și îi zic, nu, nu, nu. Tu nu trebuie să stai în zona asta, tu trebuie să fac pian clasic. Merge și la gimnastică, face dans acrobatic. Vreau să-l feresc de zona asta. Dacă o să calz pe urmele mamei, automat la o petrecere, X, Y se mai îmbată și na, a mărturisit Loredana Anghelache, alias Prințesa de Aur. Culiță Sterp se bucură în prezent de o mare popularitate în rândul artiștilor care cântă muzică de petrecere. Melodiile lui, Făt frumos, Povestea noastră, Am pierdut, Mama, Ani mulți, au înregistrat milioane de vizionări pe YouTube.